Actul de identitate certifică faptul că Victoria Mitu s-a născut pe 7 noiembrie 1921, în urmă cu exact 100 de ani, în comuna Boteni, plasa Argeșel, județul Mușcel, așa cum era împărțirea administrativ-teritorială la acea dată. Duminica a avut întreaga familie aproape, iar în această dimineață, în zi de mare sărbătoare, șefii administrației locale din comună, primarul Vasile Leau și viceprimarul Constantin Popescu, i-au făcut și ei o vizită sărbătoritei. Vasile, primarul nostru. Păi da! Te pup, oleat! Domnul Sănătate! Așa, acolo, Victorițo! S-a umplut casa! Uite, s-a umplut casa, vezi? Uite ce scrie acolo! Hai! Ia vezi ce scrie. Ia uite aici. Uite aici, uite ce scrie aici. 100 de ani. 100 de ani. 100 de ani, 100 să trăiești. Să fii sănătoasă. Să fii sănătoasă. Uite aici. Da, și dumneavoastră. Hai, suflă aici, suflă în ele. 100 de ani. Suflă. Uite și din partea Consiliului Local. Ai acolo niște bănici. Primăriei și al Consiliului Local. Așa, să fii sănătoasă. Dumneavoastră trăiți, să te gândi 100 de ani. Să fii sănătoasă, vrei? Da, și te... Așa, să mai trăiești. Venim și la anul, din fiecare, din an în an o să venim acum. Să vrea Dumnezeu să mă țin de fapte bune, de fapte rele. Așa. Să ții mâna la săraci. Am întins-o. Da-i 100 de ani. Da? Da, da, da. Nu stai de cită, ții mâna. Hai, nu mai mă cerca. Dumnezeu mă ține. Era fals și eu tot ce s-a zis. Nimic fără Dumnezeu, nimic fără Dumnezeu. Nu mă doar nimic. Nu mă doar nimic. Nimic nu mă doar, nimic. Mă prea răgui, nu vedeam. Acum aveți? Da, vede pe poadă. Am împlinit. Și vă, Dumnezeu, să vede o tot dacă trăiesc, și dumneavoastră. Să ne dea Dumnezeu așa la fel. La toată lumea care a venit, la toată lumea, Dumnezeu e bun. Plină de viață, tanti Victorița păstrează zâmbetul pe buze, probabil unul dintre secretele longevității sale. Cu sau fără ochelari, femeia încă citește. Are Biblia aproape, are cărți de rugăciune, dar și istoria antică. Ne-a citit din carte de rugăciuni și, întâmplător sau poate nu, cartea s-a deschis la... Tatăl nostru care ești în cerul, înseată în mele tău, vie împărăția ta, facă-să voia ta, precum în cer, stai pe pământ, Domnul nu astăzi, și ne iartă nouă greșoare noastră, precum și noi iertăm greșitul nostru. Se roagă pentru lumea întreagă, pentru familia sa, pentru toți cei care au ajutat-o în viață și acum îi sunt aproape. Ajută-ne, Doamne, toată lumea, ajută la copiii mei, că a venit, a venit la mine, că a venit la sănătate, toată lumea și la copiii, că a venit la mine în casă. Să-i, Doamne, grijă de ei, fără mine. Ajută-i, Doamne, și lor. Tanti Victorița se descurcă în propria ogradă de una singură, dă de mâncare la păsări, aduce câte un lemn pentru foc dacă are nevoie și merge la troița din apropiere, care este acum loc de rugăciune, de când nu mai poate merge la biserica din sat. Cum să nu știi? La revedere! La revedere! Sănătate! Să fie cu voi, bă! Să dea Dumnezeu! Să știți că este prima aniversare care am făcut-o în cele 5 mandate, care a ajuns la vârsta de 100 de ani. O femeie foarte puternică, la vârsta asta, ați văzut, a mers la Troiță, acolo unde este locașul ei de închinăciune. Femeie tare! Și a fost și în viața ei, a muncit toată viața, a avut 4 copii, a fost greu. Acum probabil are nepoți. Are nepoți, are strănepoți. Și eu cred că numai mișcarea a ținut-o și a zis că citea și cărți, chiar vede fără ochelari să meargă, ați văzut, să duce la Troița ei, acolo, la locașul de închinăciune. Deci o femeie care mai rar am întâlnit. Primăria și Consiliul Local au ales să o aniverseze, am văzut... Da, Primăria și Consiliul Local am aniversat-o astăzi, întrucât merită. Merită, chiar mi-a plăcut, pentru că ea, dacă ați văzut, chiar se gospodărește aproape singură. Face focul, chiar să mă întâlnesc când mai merg pe acolo, pe ulița lor, ca să zic așa, o întâlnesc, mai trage decât un lemnișor, se mai duce pe acolo, deci mișcarea, deci se mai mișcă.
Hai, merge ușor așa. Faci acasă. Are lângă ea 3 din cei 4 băieți ai săi. Unul s-a prăpădit. La fel și soțul. Are aproape nurorile, nepoții și strănepoții, cu toții bucurându-se de acest dar de la Dumnezeu, de faptul că tanti Victorița Mitu a trecut 100 de ani pe picioare, în portul popular și cu zâmbetul pe buze. Iar astăzi, în fața camerei de luat vederi, s-a comportat ca un adevărat model.